Ai vrea să investești, dar nu știi de unde să începi? Te simți copleșit de jargonul bursier și de ideea că investițiile sunt doar pentru cei bogați sau experți? Investițiile nu trebuie să fie un labirint complicat sau un joc de noroc. De fapt, ele sunt una dintre cele mai puternice unelte pe care le ai la dispoziție pentru a-ți construi un viitor financiar sigur, fie că visezi la o casă, o pensie liniștită sau pur și simplu mai multă libertate financiară. Rămâi până la finalul videoclipului pentru că vorbesc despre cum să spui banii să lucreze pentru tine. Am eliminat limbajul complex și am structurat totul în pași simpli, ușor de înțeles. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, lăsați-mi un comentariu. Aveți un portofoliu de investiții? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Investițiile pot părea complicate la început, dar cu informațiile următoare, oricine poate începe să-și construiască un viitor financiar mai sigur. Aceștia sunt pașii pentru a începe călătoria în lumea investițiilor. În primul rând, stabilește-ți obiectivele financiare și orizontul de timp. Evaluează-ți toleranța la risc. Creează un fond de urgență și informează-te. Înțelege tipurile de investiții. Alege un broker și deschide un cont de investiții. Începe cu sume mici și investește constant. Monitorizează-ți investițiile și rebalansează portofoliul. Acest ghid detaliat este conceput special pentru începători. Primul pas înainte de a investi este să știi de ce vrei să investești. Vrei să-ți cumperi un apartament, să economisești pentru pensie, să plătești studiile copiilor sau să-ți crești averea pe termen lung. Obiectivele tale îți vor influența deciziile de investiții. De asemenea, este important să-ți definești orizontul de timp. O să ai nevoie de bani în următorii 1-3 ani, ăsta este termen scurt. Dacă vorbim de 3-10 ani, e termen mediu și peste 10 ani este termen lung. Investițiile pe termen scurt prezintă în general riscuri mai mici, dar și randamentele sunt mai mici. Investițiile pe termen lung au potențial de creștere mai mare, dar pot fi mai volatile. Fiecare investiție implică un anumit nivel de risc. Este important să înțelegi cât de confortabil ești cu ideea de a pierde o parte din bani. Ești o persoană care preferă siguranța sau ești dispus să-ți asumi riscuri mai mari pentru potențiale câștiguri mai mari? Dacă ai o toleranță scăzută la risc, este recomandat să te orientezi spre instrumente financiare sigure, cu randamente mai mici, cum ar fi depozite bancare și obligațiuni guvernamentale. Dacă ai o toleranță medie la risc, este recomandat să explorezi fonduri mutuale echilibrate sau ETF-uri diversificate. Și dacă ai o toleranță ridicată la risc, poți lua în considerare acțiuni individuale și chiar criptomonede cu prudență și cercetare. Nu există un răspuns corect sau greșit, ci doar ce ți se potrivește ție. Înainte de a investi, asigură-te că ai un fond de urgență. Acesta ar trebui să acopere cheltuielile tale esențiale pentru 3 până la 6 luni și să fie ușor accesibil într-un cont de economii. Acest fond te va proteja de evenimente neprevăzute, cum ar fi pierderea locului de muncă sau urgențe medicale, și te va împiedica să vinzi investițiile în momente nepotrivite. Nu te aventura în investiții fără să înțelegi în ce spui banii. Există o mulțime de resurse disponibile. Caută materiale introductive despre investiții. Găsești chiar aici pe canal playlist-uri explicative. Sunt bune și cursuri online și eu am făcut. De asemenea, un consultant financiar te poate ghida. Personal, fac o analiză săptămânală a pieței pentru că e bine să fii la curent cu evenimentele economice și tendințele pieței. În continuare, arăt câteva dintre cele mai comune instrumente de investiții pentru începători. Depozitele bancare sunt cele mai sigure, dar cu randamente foarte mici sub inflație, potrivite pentru fondul de urgență. O altă categorie ar fi obligațiunile. Practic, împrumuți bani guvernului sau unei companii, iar acestea îți plătesc o dobândă numită cupon. Obligațiunile sunt considerate mai sigure decât acțiunile.
Cumpărând o acțiune, devii proprietarul unei mici părți dintr-o companie. Pot oferi randamente ridicate, dar implică și un risc mai mare. Fonduri mutuale sunt un coș de investiții gestionat de profesioniști. Investești într-o varietate de acțiuni, obligațiuni sau alte active alese de un manager de fond. ETF-urile, adică Exchange Traded Funds, sunt similare cu fondurile mutuale, dar se tranzacționează la bursă ca acțiunile. Sunt adesea mai ieftine ca fondurile mutuale și oferă o diversificare excelentă. Mulți începători preferă ETF-urile care urmăresc indici largi, de exemplu S&P 500, pentru simplitatea și costurile reduse. Ar mai fi investițiile în proprietăți care pot genera venituri din chirii și aprecierea capitalului, dar necesită o sumă inițială mai mare și sunt mai puțin lichide, adică nu se pot vinde cu ușurință. Menționez și criptomonedele care sunt extrem de volatile și riscante. Ele nu sunt recomandate pentru începători fără o cercetare aprofundată și o înțelegere clară a riscurilor. Am menționat toate aceste instrumente pentru că este necesar să ne diversificăm portofoliul. O vorbă înțeleaptă spune, nu spune toate ouăle într-un singur coș. Diversificarea înseamnă să investești în mai multe tipuri de active și în diverse sectoare. Dacă o investiție scade, celelalte pot compensa. De exemplu, un portofoliu bine diversificat poate include acțiuni din diverse industrii, obligațiuni, fonduri mutuale sau ETF-uri. Pentru a începe să investești, vei avea nevoie de un cont la un broker online sau la o bancă care oferă servicii de investiții. Caută un broker cu comisioane mici pentru că comisioanele pot eroda serios randamentele, mai ales pentru sume mici. Brokerul trebuie să aibă o platformă ușor de utilizat. Mulți brokeri oferă tutoriale și materiale informative. Este important să aibă și un suport de clienți buni pentru întrebări sau probleme. Exemple de brokeri la care eu am cont sunt XTB, Tradeville, care e broker românesc, Interactive Brokers, IC Markets și Tasty Trade. Nu trebuie să fii bogat pentru a începe să investești. Poți începe cu sume relativ mici de la câțiva zeci de lei și să adaugi regulat, săptămânal, lunar sau chiar trimestrial. Această strategie se numește media costului unitar, adică în engleză dollar cost averaging, și ajută la reducerea riscului de a investi toată suma într-un moment nepotrivit. Odată ce ai investit, este bine să-ți monitorizezi portofoliul periodic, săptămânal, lunar sau trimestrial. Am făcut un video despre asta. Nu verifica zilnic deoarece fluctuațiile pe termen scurt sunt normale și pot provoca decizii emoționale. Concentrează-te pe obiectivele pe termen lung și rezistă tentației de a vinde la prima scădere. Pe măsură ce investițiile tale cresc sau scad, alocarea inițială a activelor se poate schimba. Rebalansarea înseamnă ajustarea portofoliului pentru a reveni la alocarea dorită. De exemplu, dacă acțiunile au crescut mult și reprezintă acum o parte prea mare din portofoliu, ai putea vinde o parte din ele și cumpăra obligațiuni pentru a menține echilibru. O greșeală comună de evitat ar fi investiția bazată pe emoții. Nu lua decizii de investiții bazate pe frică sau euforie. E greșit să pui toți banii într-o singură acțiune sau un singur tip de activ. Eu diversific și brokerii și țările, adică am majoritatea investițiilor în companii americane, dar am dețineri și în Uniunea Europeană și în România. Un sfat pertinent este să eviți să investești în ceva doar pentru că ai auzit o știre sigură de la un prieten. Fă-ți propria cercetare. De asemenea, este de evitat nerealismul. Așteptările prea mari pot duce la dezamăgiri. Investițiile cresc gradual în timp. Nu încerca să ghicești când piața va crește sau va scădea. Este aproape imposibil. Concentrează-te pe investițiile pe termen lung. Începerea investițiilor necesită răbdare, disciplină și educație continuă. Începe cu pași mici, învață din fiecare experiență și nu-ți fie frică să ceri ajutor de la un specialist dacă simți nevoia. Cu timpul vei deveni mai încrezător și vei vedea cum eforturile tale duc la construirea unei situații financiare solide. Prezentarea făcută este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Acest conținut educativ nu este sponsorizat. Dacă doriți să mă sprijiniți, alegeți unul dintre abonamentele plătite.
Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați vă rog clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las și linkul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre frecvența ideală pentru verificarea portofoliului și ce presupune asta.